Salutare, dragii mei prieteni! Eu sunt Mariana și vă urez bun venit pe canalul meu, Il Meraviglioso Mondo di Mariana Nitzu, și în bucătăria mea. Astăzi voi pregăti o rețetă tradițională milaneze și anume ossobuco alla milanese. Așa se numește în limba italiană, iar în românește se numește antricot de vită milanez. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente pe care vi le voi prezenta acum, dar le veți găsi și în descrierea acestui video. Deci avem nevoie de antricot de vită sau rasol, mai pe înțelesul tuturor, important este să fie cu os și măduvă, exact așa cum se vede în imagine, sare și piper, făină, vin alb, dar se poate folosi și vin roșu, suc de roșii sau pastă de tomate, pregătit în casă ar fi mult mai indicat, ulei de măsline, tulpină de țelină, morcov și ceapă, pe care acum o voi toca în cuburi potrivit de mari și voi continua să toc și celelalte ingrediente cu care voi pregăti un sos ce îl voi folosi mai târziu. În timp ce eu voi toca aceste ingrediente, voi nu uitați să vă înscrieți pe canalul meu de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum. Este totul gratis pentru voi și important pentru mine. Acum că am prezentat și pregătit ingredientele, nu îmi rămâne decât să vă demonstrez modul de preparare pentru această rețetă autentică. Pentru a scurta timpul de pregătire, se pune uleiul la încins în 2 tigăi. Într-o tigaie pregătesc un sos de legume format din ceapă, țelină și morcov, pe care le voi pune la înmuiat în puțin ulei încins. Potrivesc de sare și piper. Adaug sucul de roșii, și las încă puțin la foc până începe să fiarbă. În cealaltă tigaie voi pregăti antricotul. Mai întâi se pune sare și piper pe ambele părți ale antricotului, apoi tapetez cu făină pe o parte și pe cealaltă și formez un înveliș care va reține umiditatea la interiorul cărnii, iar în acest fel carnea va rămâne mai fragedă.
Când sosul și antricotul vor fi gata, le voi pune împreună într-o tavă rezistentă la foc, acopăr cu o folie de aluminiu și introduc la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. Dacă antricotul este de vițel, timpul de coacere este în jur de 45-50 de minute, iar dacă este de vită, atunci timpul de coacere se dublează, deci vor trebui în jur de o oră și jumătate. Înainte de a pune la prăjit, important este să fie crestate marginile, iar mie mi-ar face mare plăcere să-mi scrieți în comentarii dacă știți care este motivul pentru care se crestează. Am terminat de pregătit carnea, iar acum o voi pune la prăjit în uleiul încins pentru 2-3 minute pe o parte și încă 2-3 minute pe cealaltă parte la foc iute. Când s-a format această crustă pe ambele părți, aburesc cu puțin vin alb, dar se poate folosi și vin roșu, așa cum vă spuneam și mai devreme. Apoi las la foc până se evaporă vinul. În afară de sare și piper, se mai poate folosi și câteva fire de rozmarin, care va da o aromă plăcută. Multă lume evită să gătească acest produs de teama că rămâne carnea tare, fiind o carne mai fibroasă, dar fiind gătită în mod corect, rezultatul va fi unul extraordinar. Când vinul s-a evaporat, pun totul în tavă și introduc la cuptor. Acest antricot milanez este servit cu risotto alla milanese, o rețetă pe care o voi prezenta într-un alt video, dar se poate servi și cu o mămăligă moale, cu castraveți la oțet dulci acrișori, rețete pe care le veți găsi pe canalul meu. Vă invit și pe voi să pregătiți această rețetă. Lăsați-mi un like dacă această rețetă v-a plăcut, scrieți în comentarii din care parte a lumii vă aflați, distribuiți cu prietenii pe canalele de socializare și eu vă aștept cu o nouă rețetă. La revedere!